Aceasta este partea modernă din Yerevan. Nu seamănă deloc cu Gyumri, orașul care l-am văzut ieri. În continuare mai avem de stat cam 4 ore prin Yerevan până când luăm mașina. Aceasta este mașina care ne va însoți în următoarele 3-4 zile în Armenia. Și plecăm la drum, mergem spre lacul Sevan. Am ajuns la destinație. Da, aceasta este camera. 15 euro de persoană pe noapte. Ia uitați ce priveliște incredibilă. Lacul Sevan. Foarte frumos. Aici este camera noastră. Aici sunt alte camere. Să vă arăt și puțin cum arată pe aici. Foarte frumos. Foarte tipică zona aceasta. Ia uitați ce frumos. Avem câteva pisici pe aici. Ei. Acum noi am vrea să facem o baie, sincer. Și o să facem. Dar faza e că bate puțin vântul și nu zic că e frig, dar e răcorică. Dar asta nu ne oprește. Da, lacul Sevan este un lac foarte extins. Este un lac la mare altitudine. Intrăm aici? Deci 5 geamătura până acolo. E adânc, îți dai seama că e adânc. Negru Pokémon. Da, deci noi să intrăm în apă, ne-am decis și cam așa e treaba. Ia zi, cum e apa, e rece? Nu aș putea să fie mai rece, nu? Nu, nu e foarte rece, nu? Da, cred că o să intrăm puțin cu așa cu picioarele. Faza e că bate puțin vântul cam tare și na. Dar e foarte frumos.
Bună dimineața de pe lacul Sevan. Mergem să luăm micul dejun. Hai să vedem. Cam așa arată. Mic dejun, cu vedere. Ia asta și frumos este. Foarte frumoasă. Lacul Sevan este cea mai mare întindere de apă din Armenia și din toată regiunea Caucazului. Iar armenii îl consideră drept ca fiind ca o mare pentru ei, deoarece nu au acces la mare. Și unul din cele mai mari lacuri de mare altitudine din toată Eurasia, deoarece este aflat la o altitudine de 1900 de metri. Iar acum ne vom îndrepta spre acea zonă unde este o mănăstire foarte frumoasă. Deci ar trebui să urcăm până acolo sus, unde este mănăstirea. După cum puteți vedea, este o zonă foarte turistică. Aceasta este mănăstirea Sevanavank din secolul IX. Iar lângă avem lacul Sevan. Ne îndreptăm spre Dilijan, o renumită localitate montană în Armenia. Dilijan, care este supranumită Elveția Armeniei. Acum să vedem dacă este adevărat. Am ajuns la cazare. Tocmai ce am parcat mașina, uitați și voi acolo în spate munții. Să vă arăt și cazarea, foarte faină. Uitați cum e făcut tot în lemn. Foarte frumos. Cam așa arată cazarea. 15 euro pe noapte de persoană. Deci eu zic că se merită. Și cam atât. O să ieșim după aceea pe aici, prin orășel. Aceasta este mănăstirea Hagartin. Este înconjurată de verde și se pare că avem o nuntă. Mă de aici. Da. Aceasta este intersecția principală din
Dilijan. Deci aici în față avem strada principală a vechiului oraș, Dilijan. Deci cam asta a fost din Dilijan. Și căsuța asta arată foarte frumos. Ne cam îndreptăm spre cazare. Dilijan nu e un orășel foarte mare. Am luat o sticlă de vin roșu. O să stăm acolo frumos pe terasă. Și cam aia e. Cam așa arată vinul. Fix în această comună o să mergem mâine. Deci, practic, mergem în regiunea vinului. Așa. Vinul este foarte bun. Aproape 15 grade. Și Armenia este renumită pentru vin, ca Georgia, unde am fost anul trecut. Și cam atât pentru azi. În drumul nostru spre Areni ne-am oprit la această mănăstire pe lacul Sevan, care se cheamă Hairavang. Nu este deloc turistică față de cealaltă care am văzut-o deja. Și acum încercăm să urcăm pe aici, să vedem o vedere mai bună. Aici avem mănăstirea, lacul Sevan. Am ajuns la Areni. Ia priviți ce vedere avem în partea aceea. Zona vinului a Armeniei. Practic aici o să stăm ultimele 2 nopți ale noastre în Armenia. Cam în 5 minute este gata camera. Noi între timp stăm aici. Cam așa arată camera noastră. Ia uite ce fain. E micuță, dar e bună, noi. Avem totul aici. Pac, pac, dușul. Ce mai vrei? Ia da. Hai să vedem vederea la curvă. Nu putem să ieșim? Mic balconaș. Cu vedere pe spre munți. Undeva în spate de acestor munți e granița cu Azerbaijanul.
Mi s-a părut interesant acest semn. Drunk People Crossing. Foarte frumos. Ne îndreptăm spre mănăstirea Noravank. Iar acesta este drumul care duce la mănăstire. Uitați cum arată. Este un defileu. Foarte frumos. Este o biserică medievală. Cam așa se vede drumul de sus. Uitați aceste stânci roșii vulcanice. Ne-am lăsat mașina undeva mai jos, deoarece era coadă, nu înțeleg ce se întâmplă. Nu dădea voie poliția să treacă mașinile. Și acolo este mănăstirea. Aceasta este mănăstirea Noravank, mănăstire medievală. Având în vedere locul în care se află, cred că este cea mai frumoasă mănăstire care am văzut-o până acum în Armenia. Priviți ce detalii, totul în piatră, este superbă, fără terasă, fără cuvinte. Aia apare mănăstirea unde am fost noi înainte. Să știi, da, asta e. Vezi? Regiunea vinului. Mergi și noi în vin de calitate produs de ei. Marca Reni. Hai noroc! Hai striți băieții. Atât s-a putut. Atât s-a putut. Penultima zi din aventura noastră în Armenia. Am mers cam 2 ore cu mașina spre sudul țării pentru a ajunge la această mănăstire, mănăstirea Tatev. Suntem înconjurați de verde, de natură. Și totodată în direcția aceea este granița cu Iran, cam la 100 și ceva de kilometri. Este o mănăstire din secolul IX și totodată pe aceea perioadă a fost un important centru de universitate. Este foarte bine că nu sunt deloc turiști. La mine, vezi?
Ma. Aceasta este mănăstirea Tatev din secolul IX. Cea mai bună priveliște. Uitați cum este pusă pe acea platformă de pietre vulcanice. Iar acum am ajuns la Germuc. A fost în drum spre cazare, spre întoarcere. Mergem să vedem o cascadă foarte frumoasă. Ca să faceți o idee, Germuc este cam toată apa imbotiliată în Armenia. Deci ne-am oprit lângă cazare să luăm și noi niște fructe. Ia uitați ce piersici cu 50 de cenți kilogramul. Bine v-am regăsit de aici din Areni, regiunea vinului. Ne pregătim să facem check-out-ul de aici unde stăm și să petrecem ultimele noastre ore în Armenia. Seara avem zborul către Italia, dar înainte o să mai vedem încă două atracții foarte frumoase. Mănăstirea Corvira, care cu vedere spre muntele Ararat, și un baraj de apă foarte frumos. Suntem aproape de triplă graniță Turcia, Azerbaijan, Armenia, iar în spatele avem Iranul. Muntele Ararat, se vede și muntele Ararat. Dreapta și nu? Da, drept. Ce-am pus de tot? Este scandal.
Am ajuns la mănăstirea Khor Virap. Foarte probabil, dacă căutați imagini cu Armenia pe internet, o să vă apară sigur imagini cu această mănăstire. Este situată pe graniță cu Turcia. În fața mea muntele Ararat. Putem să privim granița foarte aproape și primele sate din Turcia, deoarece se vede minaretul de la moschee. Nu știu dacă se vede acolo structura aceea albă. Acum mergem acolo sus. Cred că se vede foarte bine. Este o destinație care nu trebuie ratată dacă veniți aici în Armenia. Foarte frumoasă. S-a lăsat o căldură foarte mare. Am ajuns și la ultima noastră locație, care am plănuit-o să o vedem în Armenia. Acesta este rezervorul de apă, Azazat se cheamă. Uitați ce vedere! Parcă suntem pe altă planetă. Și cam asta a fost cu aventura noastră în Armenia. O să mergem spre capitală, unde vom mai sta câteva ore până când mergem spre aeroport. A fost practic o aventură de 9 zile. Am descoperit această frumoasă țară, mică, dar foarte frumoasă. Și sincer nu am plecat cu așteptări, dar pot să zic că mi-a plăcut foarte mult. Deoarece Armenia a rămas o țară neexplorată, după mine. Nu sunt foarte mulți turiști și asta o face o țară unică, o țară mai tradițională față de celelalte țări. Cam așa arată Yerevan, capitala Armeniei. Seamănă mult cu o capitală europeană, dar pot să zic că sunt diferențe foarte mari între capitala și restul țării. Yerevan arată foarte modern, foarte bine. Am avut 9 zile aici în Armenia, iar am organizat tot eu, adică de la locații de văzut la orice, și eu zic că mi-a reușit. A fost foarte frumos și eu zic că Armenia merită vizitată. Este o țară foarte frumoasă, o țară tradițională. Și cam asta a fost cu aventura noastră în Armenia. O țară mică, dar puțin cunoscută. O țară unică și tradițională. Eu vă mulțumesc că asta până acum și vă aștept la următoarea aventură.